Vă rog foarte mult și de asemenea legat de acest caz, eu cel puțin am văzut din media, pentru că nu am fost informat, precum că un șofer a fost amendat pentru că avea lipit pe parbriz un abțibil împotriva scumpirii carburanților. Domnul ministru Jăzdan, exact același subiect care am rugat-o și pe doamna Eftode să intervină pe platforma ei. Iată, haideți să vorbim acum despre reforma poliției, despre toate eforturile care s-au făcut pe Ministerul Afacerilor Interne. Eu cunosc lux de amănunte toată această muncă titanică care a fost depusă. Iată, un polițist trebuie să zădărnicească acest efort al întregului cabinet de miniștri și, în primul rând, a echipei de conducere de la Ministerul Afacerilor Interne. Nimeni nu a anulat libertatea de exprimare în Republica Moldova. Ba noi, din potrivă, tot aderăm la convenții și tot ajustăm cadrul legal și oferim această posibilitate. Și iată, pentru că cineva vrea să fie deosebit, trebuie să parunce această umbră peste guvern. Rugămintea mea este să examinați acest caz. Cum s-a întâmplat, de ce au fost loc și măsurile care au fost luate și să ne informați, nu doar pe mine, dar și colegii să știe cum să acționeze atunci când sunt cei cel puțin abordați de medii.